Cred că ați văzut foarte bine pozele pe care le-am pus acum mai înainte. Sunt superbe. Dar am o chestie. Acum că le-am văzut mai mult alb-negru, bineînțeles că există și varianta color. Și așa mă bucur că există varianta color, pentru că fiți atenți aici. Uitați-vă la ochii mei. Eu, cam în general, îs catalogată ca fiind blondă cu ochi albaștri. Depinde de ce ochi mă privesc. Dar când eram mai mică, așa mi s-a părut și mie, că am ochi albaștri și după aia, cu cât am crescut, s-o cam transformat în ochi verzi. Și acum, în ultima perioadă, cam tot verzi erau, dar mi se părea mie parcă că în ultimul an se cam întoarce albastru, nu știu ce să zic. M-am uitat în diferite lumini și parcă tot albastru era. Și vreau să vă uitați aici foarte bine la poza asta, pentru că am stat și m-am uitat și eu un pic la ea și am studiat-o. Vedeți aici, ochiul ăsta, deci sunt convinsă că nu mi se pare numai mie. Uitați-vă, parcă jumătate e albastru, jumătate e verde. Și dincoace, fix în oglindă, o jumătate e albastru și o jumătate e verde, dar parcă fix în oglindă, știți? Și mi se pare foarte fain! Adică eu care nu eram așa între, bă, oare am ochi verzi, care-s mai fain? Ochi verzi, ochi albaștri și bă, eu oare am ochi verzi sau ochi albaștri? Știu că sună aiurea și n-au cum să se schimbe ochii, cred, culoarea ochilor cel puțin, cred că n-are cum să se schimbe, dar acum, uitându-mă în sfârșit la o poză mai ca lumea făcută ochilor mei și nu numai de mine și într-o lumină profesională și tot, bă, acum văd și eu în sfârșit cu adevărat ce culoare au ochii mei. Jumătate verzi și jumătate albaștri. Și sincer asta mă bucură foarte tare. Pentru că oricum acceptam de fiecare dată când cineva îmi zicea că sunt blondă cu ochi albaștri și la fel acceptam de fiecare dată când careva presupunea că sunt blondă cu ochi verzi. Acum pot să spun că le am pe ambele. Fain-yes. Wow! Na, nu știu care îmi plac mai tare, sincer. În ultima vreme mi s-a zis foarte mult că am ochi albaștri, așa că o să iau pe asta. Sunt în sfârșit blondă cu ochi albaștri, după o lungă perioadă în care am fost blondă cu ochii verzi. Editez ceva aici și ne auzim pe YouTube. În cazul în care s-a auzit numai scaunul ăsta cum scârție, mă scuzați că s-a auzit așa. Știu și eu că e groznic. O poveste foarte drăguță pe care mi-a spus-o mami. Când era însărcinată cu mine, încă nu știa ce îs fată, băiat, chestie. Și mi-a spus că atâta se gândea că și-ar dori să aibă o fată blondă cu ochi albaștri. Și apoi a ieșit Pocitania de mine.